Și o să facem și exerciții, dar în primul rând vreau să spunem oamenilor cu ce te ocupi tu în viața de zi cu zi. În viața de zi cu zi, cum să spun, fac mișcare. Fac mișcare și mă mențin sănătoasă. Asta este meseria mea. Să fiu sănătoasă și să le arăt oamenilor ce trebuie să facă ca să fie sănătoși și să aibă o calitate a vieții mai bună. Bun, în calitate de antrenor de fitness, practic la World Class, pentru că ești, am înțeles și noi avem, știți, așa, o legătură cu cei de la World Class. Nu mai râdeți, nu mai râdeți. Nu știu ce-i cu mine astăzi, doamnelor și domnilor. Ești instructor de fitness exact, la ce clase predai? Clase de pilates, zumba, o să vedem mai încolo, și yoga din când în când. În general, instructorii de la World Class sunt multifuncționali, nu se bazează numai pe o ramură, dar în principal ar fi pilatesul. Prinde pilatesul la români? Pentru că bănuiesc că doamnele sunt cele care se duc la pilates, bărbați nu prea cred că... Sunt și bărbați. Chiar este o luptă destul de mare pentru clasele de pilates, pentru că efortul este destul de mare și rezultatele sunt foarte bune și pe măsură. Programul este foarte eficient. Ce reprezintă Pilates, de fapt? Pilatesul reprezintă căpătarea unui control muscular foarte, foarte bun, creșterea forței musculare, în concordanță cu educarea respirației. În momentul în care fac o anumită mișcare, trebuie să respir într-un anumit fel și odată cu acesta cresc și mobilitatea, care mobilitatea până acum nu prea ne mai interesează. Ne interesează să creștem forța, ne interesează să arătăm bine, dar mobilitatea o lăsăm pe ultimul loc și ar fi trebuit să fie odată cu celelalte. Creșterea forței musculare, rezistență și mobilitate. Sunt foarte multe obiective pe care aceste cursuri le au. Nu prea sună deloc simplu. Nu este simplu, dar este frumos și starea pe care o ai după o clasă de pilates este extraordinară și poți să-ți începi ziua mult mai bine, poți să activezi mult mai bine în ziua respectivă și o să arăți mult mai bine. Frumos! Deci, jobul meu este să le arăt oamenilor cum să trăiască frumos. Foarte drăguț. Chiar am să te rog în acest moment să ne arăți câteva exerciții și să ne explici ce faci. Dacă avem 5 minute și o salteluță, ne așezăm. Începem cu începutul, cum ne așezăm pe saltea, rotunjim spatele și ne rulăm ușor. Întind brațele, trag abdomenul și lipesc spatele de saltea, ridic ușor brațele și picioarele, trag de genunchi la piept, inspir și expir, întind. Dacă vreau să solicit mai mult picioarele, depărtez și trag, inspir și expir. Prin acest exercițiu solicităm musculatura abdominală superioară, inferioară. Dacă dorim să facem și partea laterală, răsucesc și întind și schimbăm partea, răsucesc și întind. Revin, îndoim picioarele pentru relaxare, ducem genunchii la piept, rotunjim spatele pentru a ne ridica de pe saltea, ne ajutăm de picioare și rotunjim spatele. Foarte important în pilates este să protejăm articulațiile și să creștem masa musculară, forța musculară, pentru a avea un control mai bun și un echilibru mai bun. Într-adevăr, presupun că aceasta este principala provocare la început. Pare așa ușor, dar vă spun sigur că nu este. Și cum ajungem să căpătăm mobilitatea? Doar prin exercițiu încercăm să pas cu pas, ridicăm cum putem la început? Mobilitatea se câștigă foarte greu și se pierde foarte repede. Trebuie să lucrăm pentru mobilitate în fiecare zi. Încet, încet, progresul este vizibil, de la o zi la alta se poate vedea progres. În momentul în care ne oprim,
se vor opri și efectele. Deci o luăm pe o curbă descendentă. Cei care au făcut sport rapid și au avut mobilitate la un moment dat, toată lumea a făcut la un moment dat sport, este absolut necesar, și ai avut o mobilitate foarte bună, evident că ai pierdut-o destul de rapid, exact cum spuneai. Este mai ușor sau mai dificil decât o persoană care o ia de la zero? Este un pic mai ușor pentru că mușchiul are memoria mișcării respective și se poate relaxa în mișcare și în momentul în care relaxăm, mobilitatea este mai mare. Dacă nu am făcut niciodată exerciții de mobilitate, este un pic mai greu pentru că nu putem să relaxăm în durerea respectivă. Este o durere pe care o simțim în momentul în care încercăm să ne antrenăm să creștem mobilitatea. Doar la început, nu? Doar la început, doar la început. Mulțumesc frumos, Cornelia! Mulțumesc și eu!